Pe spinarea unui bivol mare negru fioros se plimba o coțofană când în sus și când în jos. Un cățel trecând pe acolo s-a oprit miratul loc. Ah, ce mare dobitoc! Nu credeam așa de prost. Să în spate pe oricine. Este, frate, că e rost să mă plimbe și pe mine. Cugetând așa, se trage în dără să-și facă avânt. Se pitește la pământ și deodată zdup îi sare bivolului în spinare. Ce s-a întâmplat pe urmă nu e greu de închipuit. A apucat cam fără veste, bivolul a tresărit, dar a fost destul o clipă să se scuture și apoi să-l răstoarne, să le încoade și cât colo să-l arunce ca pe dranțe între foi. Ce-ai crezut tu, are javră? Au crezut, ai că sunt mort. Coțofana, treacă, meargă, pe spinare suport, că mă apără de muște, de țânțari și de tăuni și de alte spurcăciuni. Pe când tu potaie proastă, cam ce slujbă poți să-mi faci? Mi-ar fi rușine mie de viții și de malaci, bivol mare și puternic, gospodar cu greutate, te por degeaba în spate. Bravo!